Salutare lumea, eu sunt Ale și astăzi m-am gândit și eu să fac farse la telefon 5, ok. Haideți să facem și farsele astea la telefon, că vreo 20 să zicem. Intrăm aici unde putem apela oameni și dăm aici și diez 31 diez și numărul. Yeah. Ok. Ok, deci aici nu uitați de like în primul rând. Primul rând. Abonați-vă la canalul meu. Alo, Alo, bună ziua. să rămâine. Nu, eu nu sunt fată. Ești? Nu ești fată? Nu sunt fată. De ce ești? Un fraier care sunt seara? Nu, sunt băiat. Da, un fraier care sunt seara. Poftim? Ești un fraier care sunt seara cu private number ca să nu găsesc numărul. Nu, sunt un băiat. Și ce dacă ești băiat? Am 91 de ani. Tu ești înseamnă mai prost. Că astea sunt glume de copii de 14-15 ani. Nu, eu am 91. Mulți înainte. Poate îți vine mintea la cap, la vreo 30. La fel. What the fuck? Bă, omul ăsta nu a fost pe creaca lui, dar hai să-i dăm o șansă, zicem că e ok. Ok, voi să-mi scrieți în comentarii dacă mai vreți farse la telefon și 6 și eu voi posta și farse la telefon 6 dacă mai e nevoie, dacă nu, nu. Ok, deci omul acesta a știut că am zis că mă rog. Da, Alo? da, Alo, bună ziua. bună ziua. Noi suntem de la erc.ich. Ați câștigat un BMW i1. Da, si. Acesta BMW A1 este o mașină foarte rară și dumneavoastră ați câștigat-o. Vreți să o luați? Nu, Nu vreți? nu. Păi de ce? Păi nu-mi trebuie. Haideți, domne, că e frumoasă. Vă rog. Nu am nevoie. Bine, la revedere. La revedere. Bă, că e frumoasă, știi? Nu, e frumoasă. Ce mai de căcat mașină, cred. Forță la telefon, suntem forță la telefon. Bă, da, mă mir cum vă răspund dracu ăștia. What the fuck? 7, 4, 5, 2, 0, 8, 9, 9, 1, 2, 7. E frumoasă, dar nu vreau. Nu vreau. Nici numărul meu nu vrea. Aoleu. Păi bă, dacă o ducem așa, facem aici 0, 7, 4, 5, 3, 2, 6, 9, 1. Da, sunt. Ce mai ce departe la telefon? Ia. Linia apelată este momentan ocupată. Dă-te cu faci de bucri, cu băsurile la alu. Nu uitați de like. Că eu n-am muncit la seria asta. 5, 2, 6, 1, 2, 8, 3.
Răspunde, frate. Frate, e greu să apeși butonul ăla de aia acolo, apeși și răspunde. E greu, mă? Greu, mă? Grele, rău. Hello. Alo, bună ziua. Da, din start am zis bună ziua pentru că era seară și da, după cum nu vedeți, la mine este seară. Am zis bună ziua și direct am închis, what the fuck? What the naps? Woman naps. Ui, shit. Dă mai. Ai accesat mesageria vocală Orange. Au. Pe DJ. Sunt pe DJ. Nu mă sunați că sunt pe DJ. Pe cine mă sună? Asta e, cine mă sună, mă sună. Că... abia aștept să mi se face și mie câteva farse la telefon, că nu mi s-a mai făcut de mult. 2-3 ani. O să vă las numărul meu de telefon în descriere, pentru că vreau să mi se facă și mie farse la telefon, așa că să-i dați drumul. Yeah! Am glumit, nu vă las numărul meu în descriere. Nu las la nimeni în descriere, decât la mine. Că hai să nu vă prind cu comentarii de alea jegoase. Vă dezabonați de la mine cu succes. Nu mă supăr. Nu mă supăr. Pentru că nu mă supăr. Nu știu. Ai accesat mesageria vocală. Dezbătăți, mă, ai accesez bătăți, mă, ești nebun. Aici, dăm aici, dăm aici, dăm aici, dăm aici, dăm aici, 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 aici și aici. Da, sunt. Sper că asta se răspunde. Răspunde. Măcar nu. Ai accesat mesageria vocală. Roza, stai că tu nu ești. Hai mă, dai, pe apelare, apelează. Apelează-te mai aici. Yes, yeah, yep. Ok. Eu... un pic. Alo. Alo. Bună seara. Bună seara. Vreau să vă întrebăm cum este vremea la voi, că la voi plouă? Nu, mă, nu. Hai, e calmă, adică... Da. Alo, bună seara. Bună.
Vreau să vă întreb cum este vremea la dumneata. Poftim? Cum este vremea la dumneavoastră? Dar de ce mă întrebați cine la telefon? Alexandru Valilescu. N-am înțeles. Alexandru Valilescu la telefon. Da. Ați greșit numărul sau faceți mișto? Vreau să vă pun o întrebare. Cum este vremea la voi? Eu v-am întrebat un singur lucru. Ați greșit numărul sau faceți mișto? Nu, păi e Andrei la telefon? Poftim? Andrei la telefon? Nu. Bine, la revedere. Nu, știi, l-am greșit, l-am făcut la mișto. Holy shit. Headshot. Ok, deci, da. De dracu e ăla. Ok, deci cam atât a fost cu acest videoclip, deci da, nu uitați de like, abonați-vă la canalul meu dacă sunteți noi, așa, rămâneți acolo cei care v-ați abonat să nu vă prind că vă dezabonați, că vă tai gâtul, da? Clar? Să fie clar, da? Bine, deci știți că eu sunt mare glumeț, așa că să nu mă credeți deloc. Glumesc, să mă credeți câteodată. Deci acesta a fost farsa la telefon 5 și o să fac farsa la telefon 6 și dacă e nevoie și 7. Ba chiar și 8. Cât îmi cereți voi, da, eu fac. Ok, deci nu uitați de like. Eu am pus Alex. Pa, pa.